Sunt Rezvi și azi vă voi arăta cum să faceți o intrare secretă simplă. Mică, dar foarte rapidă de făcut. Da, și o să le fac o să le construiesc pe survival. Haideți să începem să construim pentru asta. Voi lua 10 din acestea nu trebuie. Din acestea voi lua toate. Poate îmi trebuie să știți planetele și de acestea îmi trebuie rău. Cam așa va veni. Stați că mi aici. Aici voi face voi face numai din 2, nu voi face din 3, deci o să fie rapid. Imediat o să-l fac, știți că este foarte ușor și așa. Opa. Gata. Am făcut ziua și să-mi iau moneta, să vedem de așa merge. Așa. Aici. Așa. Și că am zis că e rapid de făcut, nu e așa. E rapid, știi. Noi am încercat o șmecherie 2. Dar da, este rapid. Este ușor de făcut și rapid. Așa. Ce? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat aici? Opa. Ce se întâmplă? Se pare că nu mă pot uita acolo, că nu iasă vibrații și mă enervează.
Opa! Uita că nu mă pot uita acolo, că nu știu de ce. Da, ia să vă percați și nu prea îmi place. Și gata. Toți așa. A, da, am pus aici din greșeală. Așa. Nu. Nu cred. Stați un pic să fac pe creativă. Deci trebuie să faceți mai multe lucruri ca să... Și... Cam așa va fi. Gata. Am terminat, așa va arăta intrarea mea. Știu că mi-a luat mult ca să fac, am încercat eu niște combinații, dar nu mi-a ieșit. Deci, acesta a fost intrarea secretă. Știți că a fost așa ușor de făcut, numai că eu mi-am încercat combinații și nu mi-a ieșit. De aceea mi-a luat atât ca să fac. La revedere, ne vedem data viitoare cu un alt video. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să distribuiți clipul pe Facebook. La revedere!